Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Da, să vedeți de unde vin aliații în povestea asta cu Schengen. Hotelierii din Grecia se tem că după ce România și Bulgaria vor intra în Schengen doar cu traficul aerian, așa, vor fi dezavantajate stațiunile elene care nu au aeroporturi. Și ca atare, președintele Uniunii Hotelierilor din Halkidiki, Grigoris cum îi zice Luca? Tasios sau Tasios? Tasios. Grigoris Tasios, așa, a declarat, citesc, solicităm ca pentru România și Bulgaria să fie valabil și pentru turismul rutier același lucru ca pentru sosirile cu avionul, în cazul cărora după 31 martie se va intra în Grecia fără controlul pașapoartelor, iar domnul Kiri Tasios, Tasios a zis că va merge cu jalba în propțap la guvern. Să discute probleme cu ministrul de interne, cu cel de externe și cu ministrul turismului. Cu toți miniștrii. Pentru ca decizia Uniunii Europene referitoare la toate zborurile din România și Bulgaria prin integrarea lor în zona Schengen să includă și turismul rutier. Deci avem alături de noi lobby-ul hotelierilor din Halkidiki care spun că tot românul se va duce cu avionul în Santorini și Mykonos în loc să mai ducă cu mașina la Paralia Caterinii. Acum n-aș vrea să-i sperii. Paralia Caterinci, cum îi ziceam noi când eram mici. Halkidiki n-are legătură cu Paralia, dar mă rog. El nu sunt acolo. Ministru. Unde e, mă, Paralia Caterinci? E mai Hakana un pic și Halkidiki e în partea cealaltă. Dar în amândouă se ajunge ușor cu mașina. Așa e pământ românesc. E pământ românesc, da. La fel ca cele trei brațe și insula Tasos, astea de fapt ar trebui, normal, la un moment dat, peste 100-200 de ani, o să fie cerute de români. Eu aș vrea să-l dezamăgesc pe domnul Grigoris Tasios și să-i transmit cu tot respectul, îmi place foarte mult în Grecia, dar anul ăsta nu mă mai duc, pentru că palicarii v-ați luat-o în cap cu prețurile și am fost anul trecut și acum 2 ani și acum 3 ani și acum 4 ani și în fiecare an am plătit din ce în ce mai mult în Grecia pe orice și cu drag, dar o să stau în curte. Da, mă, dar inflația... Bine, te-au și văzut că ți-ai schimbat mașina și atunci... Și la ei, inflație, prețurile cresc dacă te uiți peste tot. Inclusiv în Bulgaria. M-am uitat în Bulgaria la hotelurile lor, all inclusiv de pe... cum se zice, salva de stațiuni de pe Riviera Bulgară. Adică mai la sud de Vama Vecu. Cresanii Beach și restul. Ca lumea, adică se duc spre Turcia deja, alea de 4-5 stele, alea mai pricopsite. Da. S-au dus foarte sus. Și e normal Turcia și grecii să țină pe sus. Da. Totul se scumpește, dar trebuie să-l liniștim pe domnul ăsta de sau la ministri. El nu știe care e situația zborurilor din România. Situația e dificilă. Situație complexă. Deci m-am uitat pentru luna august când plecăm noi în vacanță. Un zbor în Grecia nu există sub 200 de euro, la low cost mă refer. 200 de euro, dacă pui cu bagaj, bine, cam 300 de euro de cap. Da, ori nu mulți români își permit să ducă în insulele grecești cu avionul, mai ales dacă ai familie, asta automat te costă în jur de 1000 de euro numai avionul, plecarea. Ori oamenii preferă să meargă cu mașina, costurile scad dramatic. Asta și spuneam. Deci, domnul Tasio, să stea liniștit, că nu cred că mulți români se vor duce cu avionul, mașina va rămâne de bază. Plus că perspectiva de a veni cu niște ulei de măsline, păi, bravo. Ceea ce nu se întâmplă cu avionul, înțelegi, și în cantități ceva mai mari, te ajută. Da. 0372069599. Ce? Mă gândesc să-i întrebăm și pe prietenii care ne ascultă acum, ce fac vara asta? Dacă și-au făcut vreun plan, dacă se duc în Grecia sau în altă parte, cum? Nu-i cam de vreme? Nu, și apropo de prețuri, nu, să știi că mult, eu îmi fac de acum socotările pentru la vară, fiindcă dacă nu ții la early booking, situația scapă complet de sub control cu prețurile, adică e mult mai greu să-ți permiți o vacanță și cred că multă lume măcar se uită acum să vadă care mai sunt prețurile. Deci decât să iei avion în Europa oriunde, mai bine iei avion pentru Asia și de diferența de preț, cum să spun, te simți bine acolo pe bani puțini. Să știi că sunt anumite, dar trebuie să pleci pe termen un pic mai, ai măcar 2 săptămâni ca să amortizezi avionul ăla. Dar altfel da. 0372069599. V-ați apucat să vă faceți planuri de vacanță pentru vara asta? Și ce ați constatat referitor la prețuri? Cât de mult au crescut? Mai mergem undeva sau stăm la cabana Plăpumioara? Unde plecați sau unde ați vrea să plecați? Că poate fi și perspectiva asta. 0372069599 sau mesajele. Așteptăm la 0728-3132 pe WhatsApp. Îmi iau o piscină gonflabilă. La tine în curte? De 2 metri jumate pe 2. Ai bilet la intrare? O umplu cu apă. Că venim și noi. Eu anul ăsta m-aș duce în Turcia.
că n-am fost niciodată la un all inclusiv și copiii mereu și-au dorit. Și am zis că e ultimul val, că pe Ștefan îl pierd de la anul, nu cred că mai merge cu mine nicio vacanță. Așa. Și m-am uitat și acum sunt early booking-uri la prețuri cu 30-35% mai mici. Nu, mai bine mergem la terme, stăm la baie aici, pe risip. Bună dimineața, de la Bistrița, vă sun Adrian, sunt rezervarea, am făcut-o pentru Turcia, două persoane, ultra all inclusive, 1480 de euro, zbor Cluj, Antalya. Uite, n-am mai fost în Turcia de 20 de ani, n-am mai fost în Turcia. Uite, cineva îmi recomandă, dacă mă duc în Turcia, să mă duc de la 1000 de euro de persoană în sus. Aha. Adică chiar dacă sunt chilipiruri, în realitate acele hoteluri nu prea se încadrează la 5 stele, chiar dacă așa sunt afișate. Acu 20 de ani așa ni s-a spus, nu, care mai scădeți o stea. Da. S-a zis că nu dăm la bilete. E în continuare valabil, da, pentru că dacă te uiți, m-am uitat eu pe niște oferte și plaja de prețuri este extrem de largă. E clar că sunt niște diferențe acolo între un hotel care e 2000 de euro pe sejur și unul care e 12000 de euro pe sejur și tot de 5 stele sunt. Uite că primești și eu mesajele, Fcada din nou și din nou. Mișto, vezi? Lefcada, da, mi-aduc aminte, a fost mișto. Frumos, hai să vorbim cu Daniel, bună dimineața. Na. A plecat Daniel, cred că e în drum spre Grecia. Avea o mașină închiriată în Lefcada, care cred că avea motor de un litru și 30 de cai cu totul. Și care nu putea să urce pe dealurile alea. Eram patru oameni în mașină și mă înjurau toți grecii. Bă, nu merge mai departe, urcam între a întâia și între a doua. Pare să devină foarte populară Albania. Sunt foarte multe mesaje de la ascultători care la vară merg în Albania. Foarte controversate păreri despre Albania. Adică unii cărora le place foarte mult, alții care vin dezamăgiți și aduc aminte de cum era litoralul pe vremea comuniștilor la noi. Marian, bună dimineața! Neața, neața, băieți. Salutare. Eu vreau să-l liniștesc pe domnul Tas și o să-i spun că mai mult ca sigur, probabil tot în Halkidiki voi ajunge cu mașina anul ăsta. Bravo, Halkidiki. Ți-ai rezervat deja sau ăsta-i planul? Ăsta-i planul, doar nu mi-am luat nimic, fiindcă în general luăm last minute, oricum acolo găsești dacă te duci așa fără. Ideea e că nu ne ducem în august de obicei, în general ne ducem în prima jumătate de iulie. Aha. Și e mult mai bine. Și găsiți, bravo. Daniel, bună dimineața! Daniel, bună dimineața. Ești în direct. Dan. Și noi suntem fan Grecia, dar îi dau dreptate lui Vlad, au cam mărit prețurile. Au cam mărit, da. Și anul ăsta o să mergem ca niciodată. Ați mai făcut subiectul ăsta, ați mai avut subiectul ăsta anul trecut și o doamnă zicea că au fost cu trenul, cu așa, și anul ăsta o să meargă spre nord cu mașina. Uh-huh. Ei, anul ăsta ne-am hotărât să mergem cu mașina, să plecăm către Italia, prima oprire. Asta nu e chiar Spania, către nord. Portugalia. Asta nu e chiar către nord, e mai spre vest, așa, nord. Nu, e... doamna zicea că o să meargă către nord cu mașina. Și voi mergeți așa. Cu familia. Și ne-a dat ideea asta și nu facem rezervare, plecăm și așa. O să fie o călătorie foarte mișto. Dacă vă duceți vara, vedeți că sudul Franței este îngrozitor de aglomerat. Mă rog, toate țările astea sunt foarte aglomerate. Franța, am vizitat, Coasta de Azur am vizitat-o și o să trecem peste, o să mergem către Barcelona, Valencia, Madrid. În ce lună mergeți? August. August. O să fie aglomerat, vă țin povestea, adică aglomerat pe șosele inclusiv, o să fie aglomerat, dar e mișto experiența. Bună dimineața, Europa FM, Cosmin, sunt... Acum vreo ani de zile am fost în Grecia cu 35 de euro pe noapte, aceeași gazdă în anul acesta 70 de euro pe noapte. Mi se pare dublu, este și dublu. Mi se pare mult. Vorba voastră, stăm la noi acasă în bazin, dar nu la terme, că și acolo e o problemă. Da, să știi că, uite, sunt ascultător. Bună, băieți! Stai, scuză-mă. Turcia mergem, două săptămâni, o săptămână într-o locație, o săptămână în altă locație. Mergem cu mașina, la sfârșit de august, început de septembrie, am făcut deja rezervările din noiembrie. Bravo, Simona! Din noiembrie, frate, da. Uite, oameni prevăzători, da, așa se face. Uite, și Cătălin zice, rezervările le fac în fiecare an în ianuarie, indiferent de destinație. Anul ăsta, din nou, Grecia, Kefalonia, un apart hotel, un apartament, două dormitoare, 9 nopți, 1050 de euro. Și avem variante și de 5-600 de euro în Tasos, ne scriu oamenii. Victor, bună dimineața! Salut, Victor! Bună dimineața! Grecia, pentru al patrulea an consecutiv, Corfu. Frumos! Așa mult ți-a plăcut în Corfu. Două săptămâni am stat de cei care dată.
Prețurile diferă, ai zis că sunt 4 ani la rând, au crescut de 4 ani încoace? Da, da, au crescut. Au crescut. În 2021 chiar pe, am ajuns pe 16 mai, când s-au ridicat restricțiile, am dat 350 de euro pentru 2 săptămâni, pas 50 anul următor și anul trecut așa 570. Dar acceptabil, condiții foarte bune, o garsonieră aproape de plajă. Dar tu ai văzut și celelalte insule? Da, a fost și Lefkada 3 zile. Okay. Și în Tasos. Și de ce te-ai oprit la Corfu? Că mai există... I-a plăcut omului acolo, Creta. Creta nu e prea departe. Îmi place Corfu pentru că e un paradis verde. Deci, aha, ok, mai fi... e mai verde. Uh-huh. Da, mulțumim tare mult, Victor. Alin, bună dimineața. Bună, Alin. Bună dimineața. Salut. Am ales anul acesta Tenerife. Da. Grecia s-a scumpit destul de mult. În Tenerife am rezervat cameră la... De când? Un apartament. De acum, în perioada 25 aprilie, 6 mai. Nu, când ai făcut rezervarea? De când te-ai gândit? Alaltieri. Ianuarie, da. 60 de euro pe noapte este, la 100 de metri de mare. Să știi că în Tenerife am fost eu vara trecută, e frumos. Trebuie să-ți închiriezi mașină să bântui pe acolo. Eu, dar într-adevăr, a plăcut. Prețurile la cazări sunt foarte bune. Cosmin, bună dimineața! Bună dimineața! Salut! Am ales să mă duc anul ăsta în Bodrum, Turcia. Da. Am fost anul trecut și am fost să vedem cât de frumos a fost, da. Uh-huh. Bravo, bă, deci te-ai gândit că de anul trecut. Ți-ai făcut rezervarea deja? Da, deja mi-am făcut rezervare. Și... Ce oameni prevăzători. Ce diferență de preț între anul trecut și anul ăsta? Cu vreo 200 de euro mai mult anul ăsta. Pentru cât timp? 7-8. Da. Semnificativ. Semnificativ, da. Da. Mulțumim, ne-ați dat idei. Mai gândiți-vă și mai facem. Verificăm peste o lună ce se mai întâmplă. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.